dragi, vreau să la un episod din seria noastră de Minecraft. De data aceasta ne jucăm survival și ne jucăm pe creativă. Ok. O să facem o serie anume să construim case. Diferite case moderne, mici, mari. O să vedem noi pe parcurs. De data aceasta să construim o casă modernă. Haideți să începem cu începutul, că doar nu începem cu sfârșitul. Așa. Primul rând ne trebuie, nu-ți nou, ce stați așa că nu găsesc. Ok, a apărut ceva nou. Quartz. Primul rând începem cu quartz, că fac quartz, block of quartz și după luăm, nu văd, quartz slab, quartz și deocamdată atât. Haideți să începem să construim. Facem 1, 2, 3, ba nu. Mai avem nevoie și de piloți, deci cum se zice, 1, 2, 3, 4, 5 și o luăm până aici, undeva să fie o casă mare. Ok, trebuie pe partea asta și până aici să facem 1, 2, 3, 4, 5 și acum o luăm așa până pe partea asta și spunem 1, 2, 3, 4, 5. Aici la fel, 1, 2, 3, 4, 5 pe partea asta și ar veni cam undeva pe... Deci vine ăsta, da, exact, 1, 2, 3, 4, 5. Cu un block of quartz și facem așa. Vă dați seama, ceva foarte, foarte ușor de făcut și o să reușiți cu toții care vreți să faceți această casă o să reușiți să construiți, să spun așa. Ok, am lăsat aici niște blocuri lipsă care să le punem la sfârșit oricum. Hai mă, de ce nu se mișcă? Da, merge cam căcat Minecraft-ul pe creativ, nu știu, adică nu că are lag sau nu merge bine, dar nu nimeresc eu bine butoanele, nu știu de ce. Așa. Acum trebuie să umplem tot asta. După ce l-ați umplut, ieșiți afară cu quartz slab și începeți de jos de aici și faceți așa. Una. No. Așa și faceți până sus de tot cu slab-uri. După ce ați făcut toată treaba asta și am uitat să pun și aici, scuzați-mă că am uitat să pun și aici, așa, what the fuck is this? No, man, no! Așa, să-ți bagi picioarele. Na, că eu sunt prost de put. Așa facem și aici să arate mai ok. Dar până în pământ. Pac și pac. Și după punem aici pac. Pac. Ok. Pac și pac. Am făcut stâlpul acesta. Acum o să facem așa. Și o să umplem această porțiune, nu toată. Deci nu toată. După ce ați făcut treaba asta și ați mai pus aici câteva blocuri în plus, adică 5 blocuri, cred. Da, 5 blocuri în plus, veniți de jos aici și ridicați geamuri. Cred că până aici e de ajuns. What? Ce se întâmplă cu acel căluț? Sunt tare curios. Ok, nu mă interesează acum de căluțul ăla. Acum ne interesează să construim repede căsuța și facem set de... Da? Arată bine.
Așa. Perfect. Perfect arată. Facem și aici și umplem toată această porțiune cu glas. Asta trebuie să faceți treaba aceasta și după venim de aici cu 1, 2, nu așa, că vreau... Oh, fuck! 2, 3, 4, 5. Aici tot la fel. 1, 2, 3. Oh, fuck. What? 4, 5. Și de aici facem exact așa. Și așa o să arate și nu. Aici vine așa. Așa și așa. Pam, pam, pam. Și aici vin tot 2 blocuri în sus. Aici o să facem mai repede cu ăștia. Ia uitați. Nu cu ăștia. Vedeți că n-a ieșit bine dacă am făcut cu ăștia. N-a ieșit bine. Ia uitați, aici uitați, spun un slab. De fapt am sărit peste un slab. Aici trebuie să punem până sus, de tot să facem full. Ia uitați, perfect. Ok, după ce am făcut și geamurile acolo, aici o să facem geamuri normale, vă dați seama, cum adică geamuri normale, cum are orice om la o casă. Ok. Facem asta. Fucking shit. Facem asta, am zis. No. Așa și așa. După punem aici 1, 2, deci 2 plecăm de aici, țin minte aici. Așa, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3 și aici luăm dark oak wood, una și punem glas de ăsta. Mie de ăsta place, glas de ăsta place să folosesc la case când le construiesc, dar am zis, nu mă las să activez ăla. Poate mai e alt glas pe aici, altă culoare de geam, nu mai e, de ce oare? De ce? Nu contează. Acum, așa, după ce umplem aici cu geamuri și am o mică idee, așa, bă, slaburi de oak dark wood. Așa, nu. Ia uite, perfect. Asta trebuia să se întâmple afară, dar și înăuntru e super frumos, super șmecher. S-a trezit pisica mea acum. Știți din episodul trecut. Așa, ia uitați, arată perfect aici, zic eu, acest gemuleț. Aici o să fie intrarea, vă dați și voi seama. Și intrarea facem așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Deci vine 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Și intrarea o să fie de 2. O să punem 2 uși acolo. Aici o să facem așa. O să arate ochi. Așa, nu. Da, nu cred că e ok ce o să facem. O să fie ok așa. Da. Știu că vouă cred că nu o să vă placă cum construiesc eu case, dar aia e. Nu vă place? Mie îmi place acum, ce să vă fac.
Măcar construiesc și fac o serie pe canal. Mie îmi place să filmez acum și să postez pe acest canal. Dacă așa am mai mult timp liber, adică am foarte, foarte mult timp, n-am ce face și nu că nu postez, dar pana mea, nu știu. Nu știu. Acum o să vină o ușă de asta, o ușă foarte, foarte interesantă. Înainte să punem ușa, o să umplem tot aici jos cu bici, cu brici, sau cum se numește lemnul ăsta. Fraților, după ce ați umplut aici cu brici wood de asta alb, e perfect. Punem ușile, logică, punem ușile așa frumos și ne apucăm de acoperiș. Cum o să facem noi acoperișul? Ei bine, o să vedeți chiar acum. O să ne trebuiască niște tabarabaram. Nu știu ce o să ne trebuiască. Haideți să dăm și noi ceva frumos de aici, ceva roșu. Red terracotta. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, fac 5. Așa. După facem așa. Și facem așa. Și arată casa super, super, super perfect. Acum o să facem pe toată și tot acoperișul ăsta la fel. Da. O să ne ia ceva timp, deci o să punem pauză și revenim după. După ce ați terminat de făcut tot acoperișul, ați fost cei mai tari și ați terminat aproape toată căsuța. Ce mai aveți de făcut? Vedeți chiar acum, în direct la ProTV. Glumeam. O să punem ceva pe aici, pe sus și ceva, adică asta. O să începem așa. Cu asta de-am pus și la geamuri. O să începem să punem pe aici. Două rânduri de lemn. Așa. Și două rânduri de ăsta, că nu vine zi. Uite-l. Redstone lamp. Așa și cu un buton. Ok. După două rânduri de ăsta. Ceva ingenios, așa și așa faceți până la sfârșitul, după ce terminați oprești. Fraților, după tot ce ați făcut, trebuie să arate totul cam așa. Da, așa trebuie să arate totul. Aici, da. Nu, aici vreau să mai pun un ăsta de glowstone, o lampă de aia. Oricum, sus trebuie să puneți niște levere ca să pornească ăștia, vă dați seama. Și după aia apăsați pe ele și merg. Nu uitați, fraților, dacă v-a plăcut acest episod din această serie de construind case, apăsați și vă butonul de like, dați-o share pe Facebook pentru că mă ajută foarte, foarte mult și abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum. Eu am fost Flavius, până pe data viitoare, v-am lăsat. Pa, pa! Stați așa, înainte să încheiem acest episod, să lămurim ceva. În următorul episod o să ne ocupăm de decorul acestei case, deci nu o să fie mare episodul, cred, adică decorăm înăuntru și afară casa. Aici o să rămân până data viitoare. Eu v-am lăsat. Pa, pa!